o întâlnire dintre un robot și un om și cum fiecare îl influențează pe celălalt, care dintre ei devine mai uman. Este povestea spusă în prima piesă de teatru scrisă de inteligență artificială, oferită publicului român de regizorul Mircea Rotaru la Teatrul Nou, un teatru independent din București. AI, când un robot scrie o piesă de teatru, a fost un proiect dezvoltat de către Agenția Tehnologică de Stat din Republica Cehă, în parteneriat cu Ministerul Afacerilor Externe din Republica Cehă. Experimentul a avut loc la 100 de ani de la prima folosire a cuvântului robot într-o piesă de teatru. Premiera a avut loc în 2021 în Cehia, iar regizorul Nicia Rotaru a adaptat și a interpretat textul într-o nouă formă. Scopul a fost să mă provoc pe mine, dar și pe actorii pe care i-am ales, să vedem dacă noi ne putem descurca cu ceva produs de inteligență artificială. Căci textul, după cum a zis și Ștefana, este pretext. Dar ca și calitate, este greu. E foarte greu textul. De ce? Prin ce este greu lipsa, față de ceea ce creează un om? Lipsa sensului. Cumva, da. Din păcate de ce am primit de la cei din Cehia adică varianta o, o, un text care nu are sens Da de Neapărat de la scenă la scenă Cum am zis De la o propoziție la alta Și dacă era un monolog mai mare Erau uh, propoziții în acel monolog Care nu aveau sens, legătură Și nu vorbim de un teatru al absurdului Cum ar fi Ionesco Nu era ceva complet diferit și, și oamenii cum reacționează când ascultă un text de pe o scenă care nu are sens? Adică două propoziții care nu se leagă. E ca și cum, nu știu. Dați-mi un exemplu ca să înțeleg de fapt. Sunt diferite scene cărora și subînțelesuri pe care noi a trebuit să le adăugăm. Poate cea mai șocantă scrisă de inteligență artificială este gluma lui. O glumă pe care robotul o repetă. Și este în felul următor. Când tu vei muri, când copiii tăi vor muri, când copiii copiilor tăi vor muri, când copiii nepoților tăi vor muri, când copiii copiilor nepoților tăi voi, vor muri, eu voi fi încă în viață. Asta e gluma. Da, asta este gluma când robotului. Sinistră.